Bună ziua! Mă numesc Covaci Arnold și sunt inginer șef al societății CHES România, manager de proiect și sunt responsabil pentru a aduce la bun sfârșit acest proiect. Câteva detalii despre clădirea noului sediu central administrativ al Băncii Transilvania din Cluj-Napoca. Construcția are peste 40.000 de metri pătrați suprafață desfășurată, cu amprentă la sol de 6.000 de metri pătrați. Avem 3 niveluri subterane cu fundații și hidroizolații speciale pe radier general ce sunt destinate parcărilor și avem 5 niveluri supraterane. Structura clădirii este din beton monolit, este temperată, ceea ce înseamnă că instalațiile de încălzire sunt înglobate în structură. Avem zone unde armătura este post-tensionată prin post-întindere. O provocare accentuată a fost realizarea acoperișului din beton de pantă variabilă și inclinații de până la 29 de grade. Pe lângă complexitatea structurii clădirii, marea provocare a fost obținerea unor suprafețe de beton aparent. Sarcina a fost îngreunată din cauza instalațiilor electrice și instalațiilor de încălzire, care sunt înglobate în structură. Lucrările de instalații au fost executate paralel cu montajul armăturii. Suprafețele cu beton aparent însumează mai mult de 42.000 de metri pătrați. În România, acest proiect este practic primul în care s-a reușit obținerea unor suprafețe întinse de beton aparent, apropiate de cerințele arhitectului și al beneficiarului. Experiența practică a inginerilor de la CHES împreună cu experiența inginerilor de la DOCA în materie de betoane aparente au dus la obținerea acestor rezultate. Suntem mândri că am reușit cu succes să realizăm primul proiect de anvergură și primul proiect de referință în materie de beton aparent. Mă numesc Cotro Tălaș, sunt inginer al societății CHES România, șef șantier la proiectul nou sediu central administrativ al Băncii Transilvania. La acest proiect, de o anvergură deosebită, am utilizat exclusiv sisteme de cofraje DOCA. Pentru pereți am utilizat sisteme Framax X-Life, Top 50 și ferme de sprijin la pereți unilaterali. Pentru planșee, DOCA Flex și Staxo. Pentru protecție am folosit turn de acces, balustrade de protecție. Alte materiale folosite la cofraje sunt plăci Tego, Decofrol și kitul de beton aparent. Am ajuns să apreciem și mai mult cofrajele, accesoriile și consumabilele DOCA. Pentru a face un beton aparent estetic, trebuie să avem sistem de cofraj adecvat și un partener care poate să-ți livreze soluția și calitatea cerută, dar și betoane caracteristici corespunzătoare, desigur. Colaborarea societății CHES cu DOCA este de mai bine de 10 ani și acest proiect este dovada clară că împreună putem să finalizăm orice proiect, oricât de complex ar fi acesta. Au fost mereu alături de noi, de fiecare dată prompți, cu soluții tehnice, competente și materiale livrate la timp. Atunci când condițiile sau situațiile din șantier au impus schimbarea anumitor soluții, au fost alături de noi. Când discutăm de noul sediu central administrativ al Băncii Transilvania din Cluj, ar trebui să fie clar pentru toată lumea că discutăm de primul proiect de anvergură din România cu o cerință de beton aparent îndeplinită pentru o suprafață atât de mare. Este bine că încă din faza de proiectare să fie ales sistemul, să există o colaborare între beneficiar, arhitect, proiectant de structuri, constructor și firma de cofraje.
ca să nu riscăm improvizații, ceea ce poate compromite calitatea, termenele și eficiența de execuție. Anumite cerințe ce pot părea banale beneficiarului sau arhitectului s-a demonstrat în acest proiect că pot influența semnificativ costurile de cofrare sau pot avea o influență asupra termenelor de execuție. Este foarte important că toți participanții în procesul de realizare, de la proiectare până la execuție, să-și cunoască și să-și îndeplinească rolul. Cantitatea totală de suprafață cofrată a fost de 75.000 de metri pătrați. Un detaliu interesant este placă cofrantă din sistemul Top 50, care este o placă periată care imprimă textura lemnului pe suprafața betonului turnat. Ceva deosebit. Datorită dimensiunilor atipice ale clădirii și a cerințelor complexe arhitecturale, s-au confecționat 300 de panouri Top 50. Clădirea are 6 nuclee realizate cu sistemul Top 50 dintr-o singură sau două etape de turnare pe nivel. Un singur nucleu are aproximativ 500 de metri pătrați de cofraj și totul a fost asamblat pe șantier. În acest proiect am reușit să înțelegem că fiecare consumabil are rolul său, chiar și decofrolul. Utilizarea diverselor tipuri de placă cofrantă a impus utilizarea ambelor tipuri de decofrol, atât Docatren cât și Doca Optics. Detaliile și diferențele vi le pot explica colegii de la Doca. La betoane aparente trebuie pus un foarte mare accent pe cofraj și pe decofrol. Noi toate materialele le-am comandat de la Doca pentru a avea o compatibilitate perfectă între ele. Am folosit toate celelalte elemente mărunte, inclusiv buretele din kitul de beton aparent, pe care îl are Doca. Ceea ce se regăsește în kitul este obligatoriu. Fără aceste materiale, accesorii, nu se poate realiza beton aparent de înaltă calitate. Au fost și probleme pe parcurs, dar suntem mulțumiți, fiindcă am reușit să le gestionăm într-un mod profesionist, dar omenesc. Avem un beneficiar cu exigențe ridicate și avem proiectanți pe măsura sarcinii. Întreaga echipă de management de proiect, conducerea șantierului a dat dovadă de profesionalism și de un devotament aparte. După realizarea acestei suprafețe considerabile de beton aparent, putem spune că știm să facem betoane aparente.